la filmat. Așa, jos. Jos, așa. No, haideți. Bine, ne pregătim? Armata. Eu stau așa și fug. Lăsați scuzele. Lăsați scuzele deoparte. Am mai adus o vestă în cască, mi-e rece. În caz că ți rece, tu te gândești că o să-ți fie rece? O să fac pic. Să deschidem porta. Uite ce mi-a făcut Google. Pe fine. No. Am autorit tricou meu de 100% român. Pe acum e 99%. 100% român, născut în Franța. Deci e 90%. E așa. Ce facem acum? Unde mergem? Să fugim. Pe stadion. Să fugim pe stadion. Da. Facem sport să ne mișcăm după o zi de Lucru. lucru. Tu chiar că ai lucrat mult în el. Da. Să știi că ne filmează. Bine, hai să mergem. Ne-o prins, dar ne-o lăsat. O lăsat. Uite aici, suntem la stadionul lui Tata Jean. Uite așa. Nea Jean Eu nu știu Pădureanu. de ce îmi pun căștile, că nu pot să-mi pun muzică. Uite așa. Păi Că cum, am mă? luat 15 zile pe Spotify cu... Dar ție nu ți-e prea frig așa cu astea. Păi mi-l dau jos, cine sunt eu? Adică nu o să alerg cu haină pe mine. Așa ne puneam și Punea. aveam o glugă. Și nu ne vedea. Oh la la. Uite acolo, uite dincolo. cum Trebuie să aleargă spui oamenii. asta la prietenii tăi. Da. Aici e închis pe dincolo. Așa trebuie să alergi și tu. Doamne, câte ture o să faci tu. Trebuie să fac o super Ia șapte uite. de tură pe maratonul. Hai, Ce încălzirea. fac eu acum? 5 genuflexiuni fiecare. Va faire... Oh la la, tu ai venit aici la poze. Bon, bref, Hai, 5 genuflexiuni. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Acum începem să alergăm așa. Prima tură începem ușor și alergăm. Ok? Ok. Da, haideți. Bon. Ați așa. La première tour, on va marcher doucement. Bon, je crois que vous voulez pas voir ma tête. Voilà. Ia uite. Vlogărița. Voilà. Là, c'est mieux. Et moi aussi. Et mon frère, Mon frère. d'habitude, hein. Hai, Fina, ce faci? Te joci pe calculator? Cum nu? Lasă telefonul. Pose mon aussi, là, avec maintenant. Bon, je dois vous laisser parce que quand on part Gata, pas. tu Du ești, coup, je vous laisse avec la suite. Voilà. ești obosită după 200 de metri. Hai să stăm mai încet pentru Phineas. Ok. Ce faci, mă? Mergi? Oh, de capul nostru. J'ai mal au pied. On a bientôt fait un tour. Nu, niciun tur. Mais si, ça fait déjà la moitié, je crois. C'est quand même... Pe Phineas l-am pierdut deja. On l'a perdu, Phineas. On l'a pierdut. Bine. Bon bah, on se retrouve plus tard. Parce que... Voilà. On se retrouve
Dans 2 tours, je crois. Je vais montrer comment je serai dans 2 tours. Hai, aleargă. O să vedem ce face ăsta. Hai, Phineas, ce faci? Allez, allez! Am tine ceva. De tine ceva. Ce nu ți-a lăsat geaca? Pourquoi il a pas laissé son... Ouais, surtout plus tard. Allez, je vous laisse. Bye. Cum te simți? Bine. Ce nu ți-a lăsat geaca aici? En C'est France, pris? dans 2 tours. Da. Voilà. Ne oprim aici un pic. Nu ne oprim. Mi sete. Ok, mers. 30 de secunde. Apoi să-ți lași geaca. Nu lasă. Subți cam greu, hă? Mi sete mie. Nu am mai Și fugit de sete? Păi lasă, mai faci o tură și poți să iei ceva apă de acolo. De la n-am adus apa noastră. Am adus eu. Mă, dacă luăm apa aia de acolo. Hai, te Dar nu duci, cred că putem merge pe te stadion. duci acolo, deschizi gura. Avem voie? Da, Bine, ține. te duci, deschizi gura. A, nu, că asta e bun, de asta înseamnă că nu putem. Hai, treci acolo și gata. Dar de ce? Și mai bine îți ceri iertare decât să cer voie. Ai reușit și să vezi. Complicat copiii ăștia. Să dai telefonul? Haideți, mă! Am zis 30 de secunde. Voi... Hai de trecut pe 10 secunde. Hai! Bon. Bon, j'ai été moudée. Oui, parce que j'ai faim. Je suis allée dans le truc là. Vous voyez, dans le bol. Et quoi? Tu peux me laisser la boîte et en plus? J'ai mouillé! Bon, je vous ai dit de vous dire tout. Bun! Ia! Păi lasă că te filmezi de aici. Hai! Las telefonul aici. Vezi că pișcă. Îți aleg telefonul. Stai aici, nu mergi acolo. Vezi că o să vină să te dea afară. Ia de mai jos, Vrea să bea apă. Dar cum vrei? Aici e perfect. Calmează-te. Oh la la! Cum beau apă eu? Hai, Phineas s-a capitulat după 2 ture și jumătate. Anael încă se ține. Pentru filmare. După ce s-a jucat cu apă. Am crezut că n-am venit la alergat, dar acolo v-ați venit la jucat cu apă. Hai, măcar până acolo, la geantă. Umblu un pic. Bine. Ia uite-i, morți. După 2 ture au capitulat. Hai să vedem cum arată Phineas după 7 ture. Arată bine, eu zic că arată bine. Ce? Eu zic că arăți bine. Ai făcut 7, mai încă 7. Eu sunt la 6,1 km. 30 de minute. O luăm încet. Să nu-l pierdem pe Phineas. Ce? Uite că o pornit și nocturna pentru tine.
O știu că ajungi târziu acasă și o să pornească nocturna. Da. Mi-e o sete de număr. Ia uite, domnișoara te trece. Cred că acum am făcut 2 km și... Oh, la, la. Bun. Pa, pa. Spune-ne, Phineas, impresii după alergare. M-am topit. Ai citit? Cât ai alergat? Des trucs, voilà, 4 pour km. des trucs 4 qui km étaient dans le 800. cahier pour les conseils de classe. Uite, am făcut 8 km 27 la un ritm de 5 minute 41 pe kilometru. Le premier mois, parce que, voilà, le premier mois, Vlogărița aici? Ce? Vlogărița Anel. vorbește. Așa trebuie. Ah, salut! Tu ai început bine, după aia te-ai odihnit și la sfârșit te-ai băgat tare. Câte turi ai făcut? 6, 7. 6-7? 6, 7. Nu. Am crezut că mergi mai bine ca Phineas. Phineas a făcut 12. No, bine, bravo lui. Dacă Așa-i. Cine-i cine pe- se va cumpăra un ghețată? Cine-i persistent Sau popcorn. ajunge mai departe ca Trebuie Phineas. sticlă de suc numai. Bine. Atâta. Hai să că avem apă în mașină. Deci, Ia, vrei ia,